Bine v-am regăsit, dragilor! În următoarele minute vom afla care sunt efectele curative, beneficiile și contraindicațiile plantei osul iepurelui sau Ononis spinosa. Osul iepurelui este o plantă subarbustivă, perenă, întâlnită prin pășuni și fânețe aride și pe soluri nisipoase. Iubește soarele și căldura și rezistă foarte bine în condiții de secetă. În popor mai este cunoscut cu denumirea de cașul iepurelui, ciocul cioarei, colțul iepurelui, lemnie sau lingoare. În unele sate din România, lujerii tineri ai plantei se consumă murați sau fierți în apă sărată. În Franța, rădăcinile crude sunt consumate de către copii. În scopuri medicinale se utilizează rădăcina și frunzele. Rădăcina se recoltează primăvara, în lunile martie-aprilie sau toamna, în lunile septembrie-octombrie. Frunzele se recoltează în timpul înfloritului, pe timp frumos, după ce s-a ridicat roa. Osul iepurelui are proprietăți diuretice, antimicrobiene, detoxifiante, antiseptice, depurative, expectorante și antihemoragice. Partea aeriană a plantei are o acțiune marcantă asupra eczemelor de diferite etiologii. Osul iepurelui conține ulei volatil, izoflavonoizi, saponozide triterpenice, principia mare, ononină, onopsină, onocerină și acid citric. În secolul I, Pliniu a descris utilitatea plantei în tratarea pietrelor la rinichi. În zilele noastre, rădăcina de osul iepurelui încă este folosită ca diuretic în afecțiunile inflamatorii ale tractului urinar, pentru prevenirea formării calculilor renali și eliminarea celor existenți. Este un remediu natural în tratamentul celor care suferă de reținerea apei în țesuturi și în cavitățile naturale ale organismului. Se mai spune despre plantă că ajută și la eliminarea clorurilor și a toxinelor din corp. Datorită acestui lucru, este de mare ajutor în afecțiuni precum gută, hiperuricemie și reumatism. Osul iepurelui este renumit pentru acțiunea pozitivă asupra schimburilor metabolice și pentru capacitatea de a diminua tensiunea arterială. Datorită acțiunii expectorante, planta este un bun aliat în virozele respiratorii și gripe. Aceasta ajută la eliminarea mucusului și scade tensiunea de la nivelul arborelui bronșic. Osul iepurelui este utilizat în tratamentul dermatitelor cronice și este un remediu potrivit pentru eczeme și alergii. De asemenea, ar putea fi utilizat și ca adjuvant în afecțiuni precum obezitate, azotemie, uremie, spondilită și cistită. Pentru o acțiune diuretică extraordinar de eficientă, osul iepurelui poate fi folosit în combinație cu brusturele, pirul și iarba mare. Pentru tratamentul naturist în reumatism și gută, puteți combina osul iepurelui cu păpădie, salcie, frunze de urzică, coada calului și boabe de ienupăr. Plantele se combină în cantități egale și se utilizează o linguriță de amestec la o cană cu apă clocotită. Ceaiul de osul iepurelui se prepară din jumătate de linguriță de rădăcină mărunțită la o cană cu apă clocotită. Pentru tratarea edemelor datorate insuficienței respiratorii, în gută, hidropizie, bronșite, cistite, afecțiuni cardiovasculare, edeme cardiorenale, afecțiuni metabolice, stări alergice, reumatism sau litiază renală, puteți prepara un decoct din o linguriță de rădăcină mărunțită la o cană cu apă. Se fierbe la foc mic timp de 15 minute, se strecoară și se consumă 2 căni pe zi. Pentru creșterea diurezei, puteți consuma zilnic 1 gram sau 2 de pulbere de rădăcină. Decoctul sau infuzia din plantă poate fi utilizată și extern, pentru tratarea eczemelor. Osul iepurelui intră în compoziția diferitelor formule de ceai plafar pentru tratarea aterosclerozei, dischineziei biliare, litiazei renale, cistitei, gutei și în prepararea dezinfectantelor urinare. Femeile însărcinate sau cele care alăptează și persoanele care urmează tratamente medicamentoase, în special cu diuretice sau anxiolitice, sau persoanele care se află sub supraveghere medicală pentru insuficiență renală decompensată sau boli cardiovasculare,
sunt sfătuite să consulte medicul înainte de a utiliza osul iepurelui. Cam atât pentru astăzi, dragilor. Dacă v-a plăcut acest videoclip și vreți să sprijiniți acest canal, nu uitați să dați un like, să-mi scrieți părerea dumneavoastră în secțiunea de comentarii și să vă abonați. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate și toate cele bune!